Și spune-ne cum o percepi pe Carmen. Deci în astralul ăsta în care am găsit-o, în astral, în eter, foarte aglomerat. Măi, foarte aglomerat, adică e, cum să spun, ai văzut cam cum vedem noi la televizor imaginile alea cu drumurile, cu piețele din China, Japonia, ai văzut imensitatea aia de oameni. Cu de toate. Pe străzi, oameni mulți. Așa e în astralul ăsta de entități, diferite rase. Și ea e, cum să spun, de când m-a văzut, parcă mă aștepta. Deci zici că mă aștepta la intrarea astralului. Mi-a făcut semn să vin către ea așa foarte nerăbdătoare și la un moment dat m-a luat de mână și a început să mă tragă și sare așa, aleargă și sare după un picior pe altul și îți dai seama că primul meu instinct e să văd. Inclusiv sunt rase pe care le-am văzut o singură dată sau poate niciodată. Și a trece, salută pe toată lumea, adică ea e prietenă cu toți. Ea îi salută pe toți. Și zic, ok, dar de ce m-ai adus aici? Un loc mai liniștit? Și a zis, nu, zice, trebuie să te trec pe ei pentru că unii sunt curioși să te vadă, zice, iar alții doar au auzit cu tine și doar au auzit de tine și nu te-au văzut niciodată. Plus de asta eu mereu trec pe aici ca să ajung în partea cealaltă și nu-mi permit să mă cer cu niciunul, zice. Cât timp nu-i deranjezi, nu te deranjează. Mai bine să fii prietenă cu ei, să fii respectuoasă cu ei, să-ți vezi de treaba ta înainte, n-ai nicio problemă cu ei. Dar e, cum să spun, și dezincarnație în astralul ăsta, de toate. Bun, oprește-o puțin, retrageți-vă la umbra unui nuc bătrân și... N-ai niciun nuc bătrân aici. Exact așa îmi zice. Palmier, nu, zice, ce este? Nimic, zice. Aici nu ne oprim, zice. Ne oprim când ajungem în partea cealaltă. Unde? Până atunci, încă traversăm, nu-mi spune. Are o surpriză pentru mine. E un fel de templu al ei astral. Bun. Voi număra de la 1 la 3, iar voi două grăbiți timpul. Carmen, subliminal, grăbiți timpul și la 3 al meu ajungeți acolo unde vrei tu să ajungi și să-i arăți surpriza Amaliei. 1, 2, 3. Și sunteți acolo deja. Ați zburat. Crezi tu? Nu. Ea a început să râdă când te-a auzit, pentru că este la fel de dens ca și fizicul cum ar veni aici. Nu merge să te proiectezi așa prea mult, pentru că dacă faci proiecții din astea instante, e ca și când ai ceva de ascuns și cum ar veni paznicii locului respectiv, te ia la ochi într-un mod nebenefic. Atunci poate să deschidă un ecran și să aducă distanța în fața voastră? Nu, nici asta nu. Nici asta nu face, e de trecut. Dar nu mai avem mult până deci trecem. Eu până unde trebuie să număr? Până la 100 ca să treceți voi până acolo? Nu trebuie să numeri, că nu mai avem mult. Ne apropiem de ieșire. Da. E ca și când da, acum ieșim pe altă poartă, de exemplu, și o chestie din asta bruscă. E cum ar veni, acum am spune, pentru că la ieșire e brusc și zice, nu, zice, pare brusc, dar calcă cu încredere. Și când am călcat, după aceea m-a luat în brațe și mi-a zis, este densitate în densitate, densitate grosieră în densitate, îmi spune după aceea. Și ce vezi, zice, pe asta nu știai, zice, uite cât am învățat și eu ceva. Da, și sunt așa puțin... Păi okay. Echilibrează-te, Amalia. Ea probabil e obișnuită că a mai parcurs drumul. Nu m-a dezechilibrat, da? Pe mine cum să spun, în momentul când treceai pe acolo ziceai că mergi până la piață și înapoi printre oameni. Exact așa se simțea senzația, știi? Și, cum să spun, adică nu e pierdere de energie, nu, okay. E senzația asta ciudată de cum te privește lumea, de cum te e o altfel de lume acolo față de cum știai tu. Corect, de cum te privezi, de cât de diferit arată și de câte unii cereau voie să te atingă, știi, adică să...
Păi În hai, fine, spune-ne câteva informații despre zona în care sunteți. am trecut, nu mai suntem. Ce dimensiune a străbătut, măcar așa ca informație? Că ea trebuie Nu să dă știe. detalii. Nu dă Nu vrea să dea detalii. detalii? Nu dă detalii despre chestia asta. De când merge ea prin lumea asta? De foarte mult timp o traversează și sunt foarte mulți care o traversează, doar că nu o observă. Să ne spună măcar din viața asta sau de mai multe vieți? De mai multe vieți. Ok. Este obișnuită. E cunoscută pe acolo, e deja cum ar veni de încredere, adică ceva de genul, respectivii știu că ea nu prezintă un pericol pentru ei și nici ei nu prezintă un pericol pentru ea. Pentru că știe să lase urmă și să șteargă urma, îmi spune. Și vrea să mai întoarcă înapoi sau unde se duce acum vrea să rămână pe acolo? Nu va rămâne pe acolo. Aici am venit doar ca să stăm de vorbă și doar ca să-mi arate drept mulțumire o chestie pe care eu n-am apucat să o văd. Ia să vedem ce vrea să-ți arate. Asta mi-a arătat. Chestia prin care am trecut. Iar chestia în care am ajuns este locul ei denumit Templu Astral. Este locul ei sigur, este locul ei E sufrageria în care îți bei cafea și îți mănânci dulceața, îmi spune pe înțelesul tuturor. Dar aici nu poate să intre nimeni neinvitat de ea. Tocmai de aceea se și numește Templu Astral. Este un loc foarte sigur pentru ea. Carmen, tu în viața de zi cu zi, când te retragi să te odihnești, simți că poți să intri în interiorul tău, să te deconectezi de tot și să te liniștești, să ai momente așa profunde de relaxare, în care să nu te intereseze nimic și nimeni, să te simți bine cu tine? Ai momente Foarte din astea? rar. Foarte rar. Da, bine, eu am o viață destul de liniștită, fac ce vreau. Mă înțelegeți? Dar ți se întâmplă, ai capacitatea asta să te deparasezi de tot de și exemplu, toate, da? Ieri am dormit. Adică atunci când 2 ore. atunci când vrei să Da. faci ceva, tu ești liberă, te Și am simți liberă să simțit faci. tot la fel, am avut un vis. Eu nu visez de felul meu. Am început să am vise. Bun. Ce mai vrea să-ți arate, Maria? Nu atât, acum vă răspunde la întrebări. Bun. Câtă energie a sufletului are ea acum? 99. De asta e așa. Fâșneață. Așa. Hai să vedem câte vieți a avut pe pământ. Câte i-au mai Eu rămas? prostie zice că întrebării Bun, începem cu astea mentale, da. normale și adecvate zice că nu poți să-i adresezi. Da, întâi începem cu astea puierile. Câte vieți mai are acum, la acest moment? Câte vieți este că are? Toate și niciuna am răspunde. Pe ajuns departe înseamnă. Ce ADN are? Hai să vedem. Știe? Toate și predominante 3 dintre ele. Care? Venusiană, pleiadiană și torahană. Tocmai de aceea se poate plia când în femeie foarte iubitoare, când într-o luptătoare, când să le cumuleze pe toate la un loc, fără să-ți dai seama care dintre ele. Are capacitate de extindere multiplă, îmi spune. Ce reprezintă numărul 3 pentru ea? Pentru aspectul din viața fizică? Integrarea. Minte, spirit, suflet. Tot. Conștiința. Deci țelul ei în viața asta a fost, să înțeleg, ca să reușească să integreze? Că am avut parte de numărul ăsta, dacă am înțeles bine. Iată, 3 copii, Era o 3... reamintire pentru ea numărul 3 în fizic. Reamintirea acestei integrări, da? Numărul 3 le reprezintă pe astea 3. Iar pentru ea, în subconștientul ei, numărul 3 era că este 3 și din 3 trebuie să devină 1. Dar
la cum îmi arată. Bun. Bile de energie mi-a arătat. 3 bile și după aceea toate 3 se fac una. Bun. Vrea și partea ei fizică să înțeleagă ce s-a întâmplat în visul ei, care s-a repetat, da, de 2 ori, cu femeia pe care a atins-o și după aceea a durut-o mâna. Cine era femeia? Era... În termenii noștri se numește entitate. Îmi dă o denumire ciudată, dar nu știu. Nu știu, nu-mi iese să pronunț denumirea asta, dar o vrăjitoare, cam cum o asemuiește, cam ca o vrăjitoare a astralului. Are ceva conexiuni cu bunicele, străbunicele ei, această vrăjitoare? Da și nu. De ce a visat-o? În sensul că în momentul în care în astral cam ești cunoscut și după ce faci jos, îmi spune. Da. Iar în momentul în care îți dedici viața anumitor practici, în astral întotdeauna vei fi urmărită cam de entități pe măsura practicilor tale. Și asta ce a vrut să însemne, dacă a visat-o și a atins-o? În mod normal nu trebuia să o atingă, tocmai de aceea i-a provocat dureri. În mod normal a venit pentru a-i reaminti chemarea din trecut, pentru a-i reaminti că ea a făcut parte. Probabil a vrut să o capteze iarăși, să se asocieze cu ea într-un fel, să lucreze împreună? Bineînțeles, a venit pentru să-i că ei știu că încearcă mereu, ai văzut. A venit să-i reamintească că ea a făcut magie în foarte multe vieți și că este cazul să se apuce din nou. Doar că greșeala ei a fost, mi-arată că a atins-o. În momentul când a atins-o, mi-a arătat că i-a făcut circuit în interiorul ei. I-a rămas vreo amprentă pe mână, pe brațul stâng? Nu i-a mai rămas amprentă că și-a curățat-o, dar e ca și când am pune noi mâna pe un țipar de câțiva centimetri buni. Nu mor, dar nici mult nu mai e, știi? Bun, deci a rezolvat, s-a curățat Zice singură. că e ceva de genul, data viitoare, exact asta îmi spune să-i transmit. E ca la bebeluși, caca. Nu tot ce vedem băgăm în gură. Ceva de genul, nu tot ce vedem atingem. Sau cel puțin nu are gradul să facă chestia asta. Deocamdată, cel puțin. Și nu e vorba de grad în gradul ăla de... E Vibrație. vorba de gradul de conștientizare în entitățile astrale puternice. Da. În cazul ei și în cazul lor spune că ele trebuie să se bazeze, să lucreze foarte mult fizicul, să lucreze foarte mult la intuiția lor, pentru că de cele mai multe ori lor le spune corpul. Prin frică, prin nevoia de a fugi, prin frig teribil, adică corpul le avertizează, nu trebuie să atingă, nu oricine poate să atingă entități în astral. Este un lucru foarte periculos. De cele mai multe ori, mai ales dacă nu cunoști foarte bine entitatea respectivă sau dacă nu ai, cum îi spune, gradul să le atingi, în momentul când le atingi, entitățile pot considera ca un atac și au voie să te atace. Își ia puterea să te atace. Deci asta cu oricine se duce și atinge, nu ține. Consecințele pot fi grave, spune. Da. Și noi chiar am întâlnit cazuri concrete de curând. Când o terapeută care nu era pregătită a dat cu cineva de pământ și ăla după aia s-a ținut de capul ei și a băgat în nebunie. Așa, bun, mergem mai departe. O lecție pentru tine, Carmen, este asta. Adică le cunoști tu, treci printre ele, ești prietenă cu ele, dar să le lași în pace, să nu le atingi, da? Dar nu erau alea. Păi nu erau alea, era una mai așa. De asta zic. Era una mai tare energetic. Mai tare, da. Nu le atingi când le vezi mai așa. Da.
Bun, următoarea întrebare pentru aspectul ei fizic. Firma de transport, dacă este benefică să o continue și să o extindă pe Anglia? Sau să rămână pe Are România? beneficitate 86. Percep din România, îmi arată traseu către Anglia. Beneficitate? 70? 86. 86. Mm. Bun. Dar concomitent să știi că percep și faza cu am întrebat eu de bijuterii și așa, și asta este benefic 83. Ce Concomitent. Bănuiesc cu bijuterii, cu aur, cu... Să vândă, să facă comerț cu aur sau ce? Sau să Cred poarte? că da. Ah. Cred că da, pentru că și asta paralel cu firma asta, mi-a arătat-o și pe asta. 82 are și asta. Și spune că, cum să spun, se bifurcă ambele. Nu mi-arată una singură, doar asta sau doar asta. Aha, ar putea să le combine, adică Corect. drumul pe care îl face să-l folosească și pentru a aduce astfel de marfă pentru comercializare. Cred că s-a înțeles. Bun, mai departe, următoarea întrebare. Are o operație pe 6 noiembrie la picioare, varice, valve. Este Are benefică? beneficitate 78%. Bun. Ce alte dacă mai e cazul să-și aleagă și alte activități în afară de ce face ea acum, vrea să știe dacă mai se întrezărește ceva. Am văzut o cofetărie, de fapt mi-a arătat vag vitrina unei cofetării cu niște prăjituri foarte luxoase, cu, zici că avea pietre pe ele, zici că avea diamante pe ele, niște prăjituri din astea, dar, cum să spun, doar e ca și când am un televizor în față cu vitrina respectivă și parcă, cum să spun, parcă s-a luat un cearșaf și imediat s-a tras înapoi. Dar niște prăjituri din astea de... Wow! Delicioase, a? Delicioase și, cum să spun, de-astea prețuite, prețuibile, Valoroase, scumpe. cu pietre multe pe ele, cu cristale, cu fel de inele, cu fel de cercei, de zimți. Wow! Păi stai, nu erau prăjituri astea? Păi da, ba da, prăjituri Bine, erau. acum am văzut și prăjituri învelite în aur. Nu e o surpriză să facă cineva și prăjituri cu pietre prețioase. Nu știu dacă era comestibil sau nu, pentru că ți-am zis, mi s-a dat perdeaua la o parte și imediat mi-a acoperit-o. O combinație, un magazin cu bijuterii și cu prăjituri. Nu. E strict legat de prăjituri, nu e nicio combinație. Da. Probabil ea înfrumuseța prăjitura respectivă cu asemenea ornamente. Prin viteză. Dar oricum o chestie foarte regală, fițoasă, prințiară, să zic, vitrina asta. O cofetărie prințiară. Ok. Probabil că în timp va reuși să rezolve situația în sensul ăsta. Vrea să mai știe că băiatul ei cel mare, dacă are aceeași karmă, suflet asuprit, ai vrut să zici, Carmen? Suflet asuprit sunt și eu și băiatul. Așa vă simțiți voi. Ia să vedem așa. Așa e karma noastră. Așa au fost, asupriți. Da, și cel mic suflet sacrificat, zice pe cel. Da, și cel mic suflet. Și mijlociu suferințe fizice. Da, suferințe fizice. Hai să vedem, au scăpat din aspectele astea? Sunt pe drum? Ok, asta înseamnă că trebuie să activezi cordoanele, corect? Bun, nu acum, atunci le lăsăm. Stai, că nu mi-am dat seama. Ce zici tu aici? Repetate în care facă să descoper maternitatea, dacă îmi puteți să merge. Nu, asta tot atunci. Bun. Hai să trecem la curățare, că după aia cu asta continuă, că vrea să curețe. Și hai să vedem, Amalia, dacă a mai făcut ceva contracte vis-a-vis de călătoriile ei până toate lumile alea, dacă s-a încărcat de ceva, dacă și-a atras pe cineva. Și dai comandă, Carmen, să vină
absolut toți cu care ai mai avut legături, dar să vedem dacă sunt entități cu care ai făcut contracte, dacă ai contracte, ceva din urmă ascunse care au apărut acum, ai mai crescut un nivel, să vedem dacă a mai apărut vreun contract pe care să le eliberezi și cât număr până la 3, tot ce este de eliminat și de dezlegat de ei să apară în fața voastră acum. Nu, Nu apare nimica? nimic. Bine. Dar supraveghetorii are, spune. Păi da. Defilat e filat în mod continuu. Asta, da, ăștia dispar după ce o curățăm. Hai să vedem, să-i faci și o scanare să vedem dacă a mai creat ceva, blocaje. Și-a activat singură, din ce percep, și-a făcut conexiunea la sursă și a cerut ca raza de lumină să pice mai mult și mai gros pe ea, ca să poată să lumineze de la interior către exterior. Ceva de genul, să lumineze toată ca să văd mai bine. Sunt curioasă, Carmen, dacă ai făcut conștient exercițiul ăsta sau partea ta subliminală a cerut asta. Îți amintești? Ai făcut vreodată? Da. Ai avut ideea asta? Ok. Nu percep implanturi, nu percep sigilii, percep energie stagnantă pe spate, dar nu îi aparține. E ca și când parcă a fost împinsă cu un picior, așa, știi? Și ai văzut, rămâne urma aia murdară de pantof. Așa, acum eu curăță spiritul ei. Asta i-a provocat și durere de spate în partea dreaptă. Da. Omoplatul, coloana, mușchiul pe dedesubt, a durut-o. A simțit și în fizic chestia asta. A atins-o cineva sau doar pe câmpuri? Am pins-o pe câmpuri. Pe câmpuri, dar cum să spun, e ca și când ai văzut strivești un ou și îi îndui coaja, știi? Da. A prins-o într-un moment de vulnerabilitate sau? A prins-o într-un moment de furie, într-un moment de nervozitate, într-un moment de agitație. Okay. Da. Îți amintești, Carmen, nu? Am avut o Ok. discuție Mai puternică departe. cu fratele meu. Percep energie sexuală stagnantă, dar e stagnantă în zona de ieșire prin chakra spatelui. E cum să spun, parcă o pornește, dar nu duce mai departe. Și rămâne acolo. Asta îi provoacă câteodată senzația de parcă ar durea o rinichii. Asta îi provoacă câteodată senzația aia de amorțire a mijlocului, de frisoane câteodată, de inclusiv balonare în față. Da. Bun. Uite, o chestie care nu prea-i place Nu prea-i place. Hai să mă exprim adecvat, corect. În momentul când face sex că trebuie, toată zona de la intrare până mult înăuntru, toată zona aia se contractă, se inflamează, se negrește, se colțurește, îmi vine să zic, dar... Deci îi creează un disconfort, da? Să înțeleg. Mare disconfort. Da. Mare disconfort. Acum îi curăță. Dar chestia asta ea, cum să spun,
E o emoție, cum să explic emoția asta? E o emoție care îi afectează centrii energetici inferiori mult, care duce inclusiv până la extomparea culorilor centrilor respectivi. De asta aș găsea ea centrii energetici bulversați. Da, Sau și de asta, că a avut mai multe motive, probabil. corect. Unul dintre motive ăsta e. Al doilea motiv este că în momentul în care facem împământare, ea vrea să-și expandeze energia. De multe ori nu reușește să-și ducă energia nici până sus, conștient, să meargă cu energia prin fiecare centru până în chakra coroană, nu poate să-și vizual nu poate să-și o vizualizeze nici ieșind în afară ca să se expandeze. Și în felul ăsta rămâne acolo, dar are, cum să spun, are boom-uri din astea, de boom-uri energetice, știi? Pentru că îi percep o chestie. Îmi vine să zic, are atenție distributivă și colo, și colo, și colo, și colo. Cum să spun, face 3 lucruri deodată, dar cum să spun, dacă deși o vezi că se uită la lucruri de la jumătate, cu coada ochiului le face perfect și pe alelalte două. Nu le scapă din vedere. Așa o văd și eu, destul de ageră. Iar boom-ul ăsta energetic e unul dintre cazurile care e alt caz în care îi dezechilibrează câmpurile. Bun, deci trebuie să fie mai lentă, mai atentă, mai organizată, mai direcționată pe o cale. În mod normal, boom-urile astea energetice ar trebui să-i dea simptome ca de moleșeală sau ca de răceală. Păi da, că își risipește energia multă în situația asta. Bine. Și pe tălpi mai percep că ia niște energie mâloasă, buscoasă. Spiritul ei e acolo, înțeleg, nu? Da. Da, dar nu prea lasă să facă nimic. Adică e ceva de genul, fac eu, tu doar privește. Adică ia. Da, partea subliminală? A învățat să lucreze, uite. A intrat în mână. Bine. Vezi ce unde de formare, ce emoție a creat, ce blocaje, ce programe. Îi scoate din adâncuri. Îi scoate vinovăție din adâncuri, îi scoate regret, îi scoate dezamăgire, îi scoate îndoială, îi scoate lipsa de acțiune, frica de a acționa, frica de a lua decizii, frica de a face ce îi place, frica de a încerca lucruri noi, frica de viitor și frica de succes o scoate. Îi mai scoate mândria, tot așa din adâncuri, îi mai scoate frustrarea și îi mai scoate nevoia de validare și frica de exprimare. Și îmi trage foarte bine. Pentru moment e suficient. Foarte bine, a scos, chiar important. Sunt scoase mai dinspre nucleu. A săpat mai adânc, iată ce înseamnă să fie lucrat cu ea. Da. Rezistența la schimbare, parcă ai zis. Nu, n-am zis rezistența la schimbare, dar nici nu o scoate, pentru că nu a conștientizat-o foarte bine pe asta. Încă lucrează la ea, spune partea ei subliminală. Păi dacă de atâtea vieți ea trece prin lumile astea și tot, pentru că e obișnuită să stea între ele și tot nu pleacă de acolo, lasă că îi punem să se decidă acum la liniile de potențial de suferință. Nu va face nicio decizie, pentru că ai înțeles-o greșit. Trece pe acolo, nu a spus că îi place să stea acolo. Păi asta zic, să iasă, să-și propună să iasă. Păi dar ea este ieșită, nu locuiește acolo, ea doar, cum să spun, ca să ajung la Craiova trec prin Târgoviște, știi? Și trebuie să treacă, înțeleg, mereu pe acolo? Ea preferă să treacă,
pentru că din punctul ei de vedere, faptul că nu seamănă cu noi nu reprezintă o problemă. Faptul că nu sunt ca noi, pe ea nu deranjează. Ea nu vede de ce ar trebui să-i dea la o parte și de ce ar trebui să-i evite atâta timp cât față de ea ei nu greșesc cu nimic. Adevărul e că a spus că în familie are tot felul de ciudați, bunici, străbunici, care fac de toate și așa mai departe. Da. Bun. Mai se lămurește, ea mai conștientizează, mai o să decidă singură ce va face, cum va face, ce drumuri va alege. Hai să vedem dacă a scos până acum ce a avut de scos. Nu faceți asta. Scuze. Ce făceau? Au vrut să glumească puțin cu tine, da. Cine? Spiritul meu și cu partea ei subliminală. Ce a vrut să-mi facă? Hai că sunt curioasă. A zis la un moment dat, zice, hai să-i spunem că ne-am hotărât să colaborăm și cu ei și cu ea mai de jos. Și la un moment dat am spus eu, ei chiar erau foarte serioși și vreau să-mi spună că asta fac, fără să mă prind nici eu, știi? Și a bușit râsul. Și la un moment dat, când am auzit că este o glumă și să țin la glumă, am zis, nu faceți asta. Stai așa, cine a zis? Spiritul ei și al tău? Spiritul meu și cu partea ei subliminală au vrut să-ți facă o glumă. Și să spună să colaborez și eu cu ei? Sau? Nu, că ea s-a hotărât să colaboreze la întoarcere cu ăștia, dar și cu ea mai de jos, ca să te... Să mă supere pe mine, că știi că nu-mi place nu să te supere, le place reacția ta. Am înțeles. Au început să mă simpatizeze și ăștia. Mi-am găsit prieteni și pe aici. Spiritului meu îi place reacția ta și îi place că îi place. Zice că de fapt îi displace chestia asta. Distracție, zice, tu nici măcar acum nu e acceptat în totalitate, iar lucrul ăsta îți va dăuna foarte mult pe parcurs. Lucrez la asta. Zice că e ca și când, fără să ți dai seama, tu încă ai ceva pe ei, tu încă ai furie la cât pe am ei. suferit atâtea vieți, normal că am furie, zice că trebuie să te axezi pe momentul ăsta. Ești bine acum? Ești ok acum? Da, am muncit din greu. Da, zice că mai e de conștientizat la chestia asta. Mai am, dar o să meargă mai repede decât am mers până acum, pentru că sunt la alt nivel, da. Bun, mulțumesc pentru informații. Unde am rămas? Liniile de potențial de suferință? N-are. Atunci să-și propună, stai că aveam aici ideea, să vândă mașina, da? Că asta avea ca obiectiv ea. De asta m-a oprit atunci la puncte, să-i le spun acum, să pună pe linia de potențial, să-și realizeze ei, Carmen, tot ce-ți dorești, referitor la jobul tău în primul rând. Să văd dacă mai aveam un punct aici la final, la ea. Asta e cu copiii, da. Bine. Cu maternitatea zicea ceva. Copiii mei au venit în viața mea, repetat, au fost karmici, descoperă maternitate. N-am nimic de maternitate, decât despre karmă. Restul deja... Să le descoper maternitatea, dacă... Mă rog. Nu, o continuare. N-am nimic de maternitate. Bun. Da. Lasă că și asta merge tot la final. Deci aici pe linia de potențial puneți tu ce vrei, că eu n-am găsit. Am tot căutat să te ajut, dar nu am găsit informațiile corespunzătoare pentru tine. Dar și-a pus. Bun, ce și-a pus? Să știi și partea fizică. Și-a pus o cofetărie, și-a pus bijuterii de aur și și-a pus firma către Anglia. Dar vrea să-și vândă mașina, a zis. Și-a pus și mașina. Asta e. Deși inițial am auzit ceva de genul că cere un preț mai mare decât îl acceptă ea.
Dar a pus-o și pe asta pe linia de potențial. Bun. Da, mai are ceva de făcut la linia de potențial? Puneți E foarte rapidă. Carmen și sănătate și înțelegere cu soțul, cu copiii, cu cine mai vrei tu, cu firma, cu colegii, cu tot. Armonie, sănătate, desigur. Să-ți faci ce ai zis că problemele de rezolvat cu casa, cu casele, cu așa. Tot ce știi tu, puneți acum. Și Amalia, noi o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Tot ce mai are. Da. Și acum să chemăm copiii, soțul, părinții, tatăl. Au venit mai mulți. Colegi, sigur că da, toți ce a cunoscut în viața asta, că a cunoscut de Soră. persoane. Sora, da, fratele cu care s-a certat, să-și curețe, da, cordonul și câmpurile, amprentele, dacă mai e ceva, pe frecvența aia. Spiritul ei știe ce să facă, eu doar îi amintesc. Comparație și lăcomie și avaritate percep pe cordonul ăsta. Nu mi-arată de la care. Este pe cordonul între ei doi. Să cureți tot ce ai făcut și ce v-a scăzut vibrația, atunci, Carmen, spui că destructurezi toate gândurile, cuvintele, acțiunile impregnate pe cordon către fratele tău, create atunci și dintotdeauna ce a mai rămas până în clipa de față. Da? Gânduri, acțiune, toate emisiile destructive, cu gândul, cu vorba, cu fapta pe care le-ai emis asupra lui, de la concepție până în prezent, iată. Și le transformi în iubire, pace și armonie. Uite, ți-am mai dat o idee. Dacă vrei. Transgeneraționalul, să vedem ce mai are, dacă mai are ceva de curățat. E curățat transgeneraționalul, dar este legată la el, din ce percep. M-am mai uitat puțin la vin, nu mai percep nicio legătură. Stai așa, dacă n-ai tăiat, uite-te la copii, că vrea să înțeleagă bine, că mi-am adus aminte. Cel mare, cel mic, vezi dacă mai are ceva din ce zicea ea. Stai, băiatul cel mare, aceeași karmă, așa. Cel mic, că mă apucasem să spun și n-am terminat. Potrivirile... Sunt convinsă că au fost karmici, la cum văd legăturile astea între ei, deși au fost tăiate, încă se reactivează cordoanele energetice între ea și ei, dar nu... Pe cordoanele cu ei n-am cum să văd eu în câmpurile lor ce a fost, de ce a fost, cum au fost. Nu arată pe cordonul cu ea. Știe că au venit în repetate vieți alături de ea. Da, sunt karmici, am zis. Facă să-și descopere maternitatea. Aici era de... Așa, bun. Dar în astral nu percep să fie nicio neînțelegere între ea și ei la ora actuală. Adică inclusiv, uite, băiatul cel mare îl percep foarte batur. Îl percep foarte... Nu, are o seriozitate mai bătrână în el, să zic așa. Mijlociul nu e așa serios ca cel mare, dar în schimb parcă fluctuează. Când prea vesel, când prea trist. Când plictisit, când morocănos. Când. În schimb, ăsta mic e un mămos irreversibil. Și mic de înălțime, încă simte nevoia de mamă. Încă simte, cum să spun, parcă își venerează mama. Ea era îngrijorată de situația lor financiară, profesional, că nu prea își găsesc locul, nu prea și-au rezolvat, nu prea au succes în afaceri, în una în alta.
la asta se referea? Nu mi spun. Deși am întrebat pe amândoi cei mari, nu-mi spun. E ceva de genul, sunt ale noastre, le rezolvăm noi. Da, nu avem Dar acceptul lor, sigur. îmi dă senzația totuși că e ceva care îi ține pe loc, dar cum să spun, aș zice și programele lor de nesiguranță, ok, o fi karmă care îi ține, dar e ca și când nici ei nu vor să facă mai mult de atât. Da. Adică momentan sunt așa, în zona de confort, cum ar veni. Da, n-au conștientizat ce anume îi blochează ca să poată să depășească și să facă un efort, ori emoțional, ori mental. Cred că mai degrabă mental decât emoțional. Iertare, acceptare, probabil, eliberare de trecut, eliberare de asta, să-i transmiți acum, Carmen, că ar fi bine să-și facă procesul de iertare cu toți din trecutul lor pe care i-a întâlnit și să-și caute adânc în sufletul lor toate valorile și să-și cheme spiritul, pentru că doar așa se pot echilibra, își pot aminti valorile, calitățile, talentele lor, puterea lor, lumina din ei, libertatea lor de a acționa și să aibă încredere în ei. Tu îi sprijini și le oferi dragostea ta, îi susții atât cât poți, dar să aibă încredere în ei și tot ce mai vrei tu să le transmiți. Da. Acum tăiați legăturile și cu cei vii și cu cei morți. Da. Și vrei, Carmen, să simți spiritul sau ai făcut-o? Da. Bine, Da. hai, cheamă spiritul să-l simți ca să mergem mai departe. Spune că dorești de acum încolo să dezvolți intuiția, să fii atentă la informațiile transmise, să te sfătuiască, să iei deciziile cele mai bune și să te atingă. Da, asta o facem la împământare. Să ne spui, Carmen, dacă percep, dacă nu, mergem mai departe. Nu știu dacă a fost, într-adevăr, o senzație foarte plăcută în piept. Și pe buze. Ți-a făcut așa la buze. A atins-o? Și Așa. prima dată m-a atins pe A, degetul stâng cel mare și eu încă îl mai simt când și când pe degetul ăsta mare stâng. Te ține de mână. Da, Uite, așa m-a luat și atenționat. Uite, Carmen, poți să faci ceva acum, referitor la operația ta. Să-i spui să stea lângă tine, să aibă grijă, să iasă operația, să reușească operația în condiții optime, cu medici care să fie corecți și profesioniști, să ai parte de o atmosferă și un personal benefic pentru tine la momentul operației și tot ce mai vrei tu să rămână și să supravegheze, să decurgă totul pentru binele tău suprem și al celorlalți și al întregului personal medical. Să fie Va fi bine și va fi acolo. Super, mulțumim! Hai să-i facem acum conexiunea cu energia pură a Pământului și ți imaginezi, Carmen, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință. Mulțumești pentru tot sprijinul și susținere și simți această vibrație, energie de putere, de încredere în tine. Până în creștetul capului te vizualizezi ca fiind un canal de energie strălucitoare cu care te umpli în tot corpul tău, în toate celulele tale, până în câmpurile tale. Și această energie trece și prin picioarele tale și te încarcă. Și îți propui încă o dată că îți dorești vindecare
în condiții optime a picioarelor și din creștetul capului, acum rogi spiritul tău să te conecteze, cum știe el mai bine, cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Să-ți caute matricea originală cu toate valorile, calitățile, talentele tale. Să-ți amintești. Te întorci înapoi în corpul tău. Se integrează toată această energie și iară duci la picioare, Carmen, trimis frecvența corespunzătoare care să-ți susțină energetic zona importantă de care ai nevoie în picioarele tale. Îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și acum, pentru că ai acceptat, s-a integrat toate acestea, poți să integra cele trei părți, suflet, spirit, minte. Este integrată. Dacă nu mai era, bine. Hai să curățăm acum casa, casele, spațiile. 3 case și 3 mașini. Da, mașina de vânzare, să o curețe și să-și pună acolo un algoritm de vânzare în condiții optime și în timpul corespunzător, astfel încât să beneficieze cât mai bine, cât mai optim prin vânzarea mașinii, să găsească cumpărătorul potrivit și tot ce mai crezi tu că e bine, Carmen. Așa. Da, s-a curățat niște energie din asta, ca în capraful, după peste tot aproape, dar e ok, adică nu... Să fie vizibilă, da? Deci acum e vizibilă. Mașina, da, este vizibilă. Mașina de vânzare, da. Dacă mai are un program ceva vechi, să curățați, astfel încât să strălucească, să poată fi vândută. Și hai să vedem robinetul abundenței, că zicea că în ultima vreme a cam stagnat și Păi normal că a stagnat, că nu prea a fost mintea la bani, a fost mintea mai... sau nu că... Ba nu, nici la bani nu i-a fost mintea, a fost... A avut atenție împărțită pe alte lucruri, pe sănătate, adică tot timpul am văzut-o cu privirea în jos. Mm-hmm. E ca și când n-a avut atenția pe bani, una la mână, și un dop. Văd că el scoate din robinetul abundenței și parcă văd că îi mărește de robinet fluxul. Am mai conștientizat câte ceva. Am mai înțeles. Atenția pe tine, pe armonia ta și pe... Da. Păi stai că ziceai că banii sunt legați de chakra rădăcina, nu? Și ea, după câte mi-amintesc, că ai zis ceva de chakra rădăcină. Și de rădăcină și de sexuală. Păi da. Bun. Bine. Mai are ceva de făcut spiritul ei? De acolo cu ea. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Că deja 100%, era mare. dar nu era pierdută. Da. Conștientizare? 96%. Tot mai are un pic. Metabolizare? 2 zile cu așa... Cu indulgență, să zicem. Mai ai întrebări? Carmen, nelămuriri? Ceva? Nu. E ok? Da. Cum te simți? Ești bine? Da, sunt perfect. Rămâi acolo când am terminat. Te-ai regăsit în ce a spus Amalia? În absolut tot. Și inclusiv despre copii. Inclusiv cum a descris pe cel mijlociu, exact așa este. Cel mic, el e foarte înalt de înălțime, dar este încă ca un bebeluș al meu. Mai protejat. Mămos, așa. Da, mămos. În schimb, cel mijlociu e mai pitic. Și e foarte acu, e vesel, acu e trist, acu are același caracter ca lui taică-s. Da. Cel mare e la fel ca mine.
N-ai cerut nimic de Adică- soțul tău, deci eu n-am întrebat nimic de soțul tău, că n-ai cerut. Nu, știu că este compatibil soțul Ah, meu. ok. Ești bine. Era 86 atunci, anul trecut. N-am văzut nimic în neregulă între voi doi. Da, dacă era ceva, vedeam. Mhm. Și acum, dacă întreb spiritul, care e compatibilitatea, Amalia, între ei doi? Este tot așa? În cazul lor, cât vor ei, pentru că e, cum să spun, e armonia atât de ok între ei, încât parcă, cum să spun, ei și dacă se schimbă, mi-arată ca și când noi două stăm față în față și la un moment dat eu vin în locul tău, tu vin în locul meu, adică e același lucru. Aha, unul și același. Da, nu se schimbă nimic. Bun, se completează unul pe altul. Foarte bine, foarte frumos. Acum, Mhm, mhm. Acum. La momentul ăsta. Mhm. da. Bun. Păi atunci înseamnă că am încheiat. Ne dai acceptul de publicare? Bineînțeles. Mulțumim. Atunci Da. vă deconectați de tot și de toate. Închidem tot.